Firma Daimsa este unul dintre principali producători de biostimulatorii din Spania. Noi în România am început să aducem aceste produse acum 12 ani. Folosind acest gama de biostimulatorii, putem folosi mai puțin îngrășământ chimic și mai puține pesticide, pentru că fiind plantă mai rezistentă, are nevoie de mai puțin. Acele produse care ne ajută să deblocăm nutrienți din sol, să legăm, de exemplu, terenurile nisipoase, să afănăm terenurile argiloase, sunt tot acele produse pe bază de leonardita. Leonardita sunt resturile vegetale compostate de milioane de ani, acoperite de pământ în subsol, la adâncime mică, adică leonardita se găsește între 6 și 12 metri maxim, mai jos de 12 metri deja mineralizează și se transformă în carbone și din aceste produse stragem aceste acizi humici și fulvici. Primul produs pe care îl discutam în pregătire de sol este Naturcomplet G. Naturcomplet G este leonardita pură granulată. Singură procesare pe care o are este că este extras din mină în pulbere, granulată și activată cu oxid de potasiu. Are un conținut de fier, oxid de potasiu, un conținut de 30% acid humic și 5% acid fulvic. Aplicând acest produs în sol la nivel de rădăcine, îmbunătățim structura solului și mobilizăm în timp nutrienți că sunt blocați în sol. Aplicând solid, obținem o lucrare în pământ în timp îndelungat și va lucra în timp îmbunătățind structura solului și mobilizând nutrienți.